subscribe și facem un episod împreună cu Alessandro. Salut! Care nu poate porni mobizenul din cauze intime. Stai să mă dă și clasic, pocket. Ca pocket. Cred că va trebui să ieși să intru. Ieșind. Nu mă, lasă, dă. Gata, imediat. Hai. Imediat, așteaptă. Eu mă duc să omor oi. Mă duc să omor oi până acolo. În copac. Nu stai în copac, eu mă duc. Ăsta se roagă la Dumnezeu. Oaie. Mă duc să mai caut oi. Ăsta se roagă la Dumnezeu. Îmi instalez mobizenul și îmi fac altfel. Asta nu știu ce facem. Deci, cred că va fi solo acest episod. Ăsta va fi pe fundal. Nu o să fie niciun solo. O să vin eu. Nu o să vii, dar când? Asta e poveste. Mi se face să mă mobizen. Să vii oricum, mă. Filmez după. Filmăm solo. Deci eu filmez până arăt și tu ador. Nu mai fi așa. Sopi. Am să merge nu ai bani de buget. Da, tu te para, fii atent aici. No! Mobizenul și nu mă critica lo. Nu merge. Da, Nu mă, mobizen. Nu se sta critica lo, frate. Că mai filmăm din el, frate. Dar tu, frate, vreau să fac un episod și eu. Îl faci cu mine. Îl poți să zici parola de la canalul tău și gata. Zici parola de la... Și filmez eu pentru tine, frate. Îți pun eu videoclipurile tale. Dar unde sunt oile? Am văzut vreo 2 oi. Se termină episodul până în pana mea. Nu l știu. Eu sunt căutarea oilor. Mai trebuie oaie, frate. Ia mă, că, uite, cred că o să meargă asta. Cred că o să merg. Dar ți-ai dezinstalat... Merge. Ți-ai dezinstalat... Nu live-ul. Nu descărca Mobizen live. Că la internet pentru live-uri. Vrei să faci live-uri de acum? Nu. Bă, poate o să fac și eu un live. Poate o să fac și un live. Oaie, cât de mult am căutat această oaie. Da, îmi trebuie doar o oaie și fac un pat. Fac un pat. What? De ce nu pot să... What? De ce nu pot am... Pentru că prins pește. Scuzați-mă, dar trebuie să fac ceva. Descuz, frate, descuz. Hai că merge, uite, hai, vină mă, eu deja iau copaci. Mănânc copaci. Haide, mergi. Ține bă și mie cu mine. Nu. Eu. Nu țin. E lene. De ce? Că univers m-a ales, boss. Muratat. Dacă ar fi cu mine. Sunt a 5-a, frate, așa. Nu mă. Sunt a 5-a. Sunt a 5-a. O, dacă ce ești a 4 Dumnezeu, că mai auzit. Sunt a 5-a, frate. Tu nu știi bine, eu am 12 ani, frate. Sunt a 5-a. Trebuie să faci noi, pentru că mă contactați pe episod din pana mea. Facem un episod, da. Ai venit la... Suntem veri, frate. Dar ce vrei? Suntem veri, dar nu mai contactați. Da. Și mi-am deinstalat ca prostul. Alexandru, Left the Game zice că e... Da, îl mai ai, frate. Mi-am instalat mobizenul ca prostul. Bă, tot l-ai, dacă l-ai postat pe YouTube, gata, l-ai. Deci să vă uite și la prostia lui, când aveam eu, la prostia lui de secundă. Nu când am eu 10 ani. Nu mă, când avea 9 ani. Aveți 10 ani, ce vremuri erau atunci? Aveți 10 ani, frate,
și deci, vă spun, deci era un șarpe Era un șarpe care eu l-am văzut. Ca de Și- obicei. și s-a arătat Alarmă, vezi, un șarpe, nu știu ce. cu sora mea și cu prietena mea. Cu prietena, prietenă? fosta, acum. Care și ai YouTuber, deci dacă Nu, să nu o nu mă contactați. spune să nu căutați pe YouTube. Eu face are o videoclip și le are de căcat. Și dacă mă întrebați pe mine acum, am challenge, Care nu interesant. da, se vede clar că fac eu. Oleu, mă. Am făcut un daily care mi s-a făcut de tot rahat. Am dat foc cu zombie. Dă-te, nați. Mamă, s-a adaptat focul, mamă, ce... Am făcut Da, foc, frate. Culu și Stuleanu, cât de tare arată focul. A, da, și dacă vedeți Dă-te, căcat. în frate, nu, îl cheamă. Foc. El vrea să-i deschidă un canal de YouTube. Și se crede Dani Mocanu. Nu se crede, mă, nu ai fabula. Vrea să-și facă un canal de YouTube. Da, și se crede Dani Mocanu, vă jur eu, că se uită la Bendea Chelu. Se uită, mă! Se uită, vă jur El eu. nici măcar nu știe că ăla e în puii mei. Fuck you. Bă, da. Nu știe că ăla e bendeac de exact. Nu știe. Atunci de ce se uită la astea? Și de ce am jură ca unul de 12 ani? De ce La mine. A, bă, că și tu nu jur să fii. Da, mă, am zis că jură ca unul de, ca mine, de 12 ani. Da, mă, că jură de la 9 până la 12. De la 9 ani până la 11 ani. Dar, De la 9 dar are până la- 4 ani, frate. Are 5 ani. Are 5. Nu l-am mai văzut. Mai bă. Piramide! Mamă, eu am folă de mei. Bă, am intrat. Bine ați venit. Mulțumesc că mă. Ca de binecuvântat. Da, am înțeles. Au, bă, dar nu mai trece și mie hunger. Ăsta abia și-am făcut și el episod. Și sunt ultra fericit. Așa. Merge, mă, biserică. Am făcut deja un patio, frate. Eu fac cu casă să dau pat cu casă. Da, George. A, da, și dacă vedeți acolo pe canalul meu de YouTube, Cristina Elena, n-am reușit să pun numele. Dar mă cheamă Alexandru și dacă... Serios acum. Nu sunt fan. E gay. Doar am părul lung și ăsta e ce mă cheamă Alexandra. O, lasă-mă. Hai, la mea pace. Te cheamă Alexandra. Îmi cer Mă voi bebe frit. scuze pentru prostia aia. Chiar pe că stai. Fai și ăsta intro, hai. Voi intro. Dacă țipi, cred că te omor. Uite, mă. Îmi țin degetul. Da la balamuc, da la balamuc. Da la balamuc. Taci! Bine, tac. La balamuc. Te rog, te rog. La balamuc, balamuc. Vrei să zic acum? Vrei să fac origin? Vrei să zic ceva? Taci, uite, începeți acum, te rog. Aici trebuie faci asta. Salutare, numele meu este Alexandru și bine v-am găsit la un episod alături de urâtul ăsta. Bă, m-ai făcut urât. Eu am început de vreo... Ăsta... De când ai început? De vreo 8 minute am început. Am avut niște probleme tehnice. Ăsta a avut, eu nu am. Am avut, păi, eu sunt cel mai important de aici. Am avut niște probleme tehnice cu mobizenul pentru că nu știu, nu filma pana mea. N-am încă carne. N-am carne. N-ai carne? N-am Doar să... un buz de sare, carnea cinstit. Mă duc să prăjesc niște... Mă duc să iau niște piatră. Mă duc să... Așa. Așa, asta abia... Dacă o să mă adresezi de astea, băi, ca nu mai zic cu focul să mă lași. Dacă mă adresezi de Minecraft, Porc! urâtul ăsta, Bă, am 12 ani, frate! like. Și dacă nu v-am spus, am o problemă pentru că pe mine la YouTube mă cheamă... Că ești retard. Da, sigur. Mă cheamă Cristina Elena Ion. Se cheamă Cristina! Cheamă Pe mine Cristina! nu mă cheamă așa, pe mine mă cheamă Alexandru, dar am o problemă cu fucking... Nu merge asta. Are telefonul lui maică sa. Dar ea mi l-a dat. Da, ea,
Da, și avea Gmail-ul din maică sa. Mi l-a dat cadou, nu mai știu când, vara trecută, când aveam vreo 8 ani, pentru că mi-a stricat Samsung-ul. Nu aveai Samsung. Bă, de ăla aveam pe ăla cu fusă, nu știi? Pula cu ăla S, avea până la S1, ăla S4 S1. era, mă, Nu, S1 era. 4 era, S1. 4 era, 2 era. S1 sau 2 era? 4 era. S3. 4, ți arăt că era 4. Bine, era 4. 4 era. Bă, ăsta e lui sărăm. Bă, oleu, Și apes. nu știu ce pana mea, n-a avut cartelă, pana mea. abia prima zi, abia a doua zi l-am stricat. Să fac cioaca. Și acum eu m-am ales Nu mai era. Eu m-am ales un altul. Dar asta ziceți să am iPhone 5. O să fie ok. Eu să am iPhone 6, frate? Eu să am iPhone 6? Parcă nu sora ta o să aibă iPhone 6. No! Minciună. E așa mea. Eu o să am un de gamer. Vreau să am telefon de gamer. I-am zis lui taică din pro să-mi dea telefon de gamer. Eu să am telefon. De gamer vreau. Eu să am iPhone 5. Nu e de gamer. Ba da, bă. Ba da, orice iPhone. Aoleu, dăm piatra înapoi în nazistule. De față cu tot ce Elie îți vlogger, pentru că are un mesaj special. Nu-mi pula nicio, fără să vezi. Nu-mi pula nicio, bă. El a ajuns așa departe pentru că familia lui era bogată și era bogată familia lui. În vitamina calciu. În calciu. Elias Vlogs, dacă vezi asta, eu te crezi super șmecherul ăsta, te crezi o maimuță. Un pulangiu. Nu cred. Elias Vlogs e foarte tare bun. Ba, nu, dar a ajuns așa pentru că nu știu mai știu ce să zic. Păi ia emoții, mă, de față aici cu tot. Nu am emoții. Aaa, bă! Pulangiule! Nu știu bulangiu, nu bulangiu. Am carne, în sfârșit cărniță, frate. Da, mă, am cărniță. Vrei căul? Nu vreau țigări. Da, vreau căul, îmi trebuie căul. Nu vrei țigările mele, nu. Nu-ți dau droguri. Bine, îți dau. Da, dă căulul, dă-l! N-am! Parcă zic că vrei căul. Parcă zic că ai. Ce țigan? Ce țigan? Uite-mă acolo căul. Bă, vrei să dau cu stele știri? Nu. Nu pot să dau. Dacă îmi dai arunc, Nu-ți dau. Nu pot să dau. K-I-L. Da. Și să vă așteptați mâine. Să vă așteptați mâine la 2 episoade. Nu știu de ce n-am plăcut. Împreună. Unul despărțit și unul împreună pentru despărțit, cred că am divorțat. Nu știu. Și nu e divorțat de Elena, dar nici măcar nu. O farsă pentru mâine. Bă, facem prank, amândoi facem noi prank. O să fac o farsă. Nu, dar nu ne alegi, nu are față, bă. Deci măta. O să fac o farsă. La ce? O să fac o farsă în seara, o știi? Care săra? Aia, grasă. De care dar nu cred că o să-i fac. O să-i fac lui, o să-i fac, Deci, vrei să deci, o să fac lui Sara, da. nu, vrei să vezi, deci, vreau să vă dau, din partea mea, eu aveam un canal vechi, nu mi-e gamer, să nu vă abonați la el. Și aș dori, vă rog, Să dați un mare dislike la un canal, dar nu, o să vă zic că în episodul lui Alessandro. hai să zic eu, mai apes. Este vorba care e un retardat, care, dacă vă spun tot ce a făcut, cred că o să-mi tai, cred că o să nu mai are limbă. Pentru că la câte paguri mi-a făcut și cred că am jurat și într-o biserică. Am jurat și într-o biserică și dacă nu mă crezi, am jurat și în popă pentru că satani care și Mor! e nebun, a vrut să mă arunce pe geam, a vrut să mă... Yes! Se uita ca un retardat puțin la mine. Yes! Și ăsta nu mai vrea. Ok, nu vă spun pentru că o să-ți fac cu tată, nu știu vreau să iasă. Yes! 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 M-ai pierdut, frate? Asta e de treabă. Fraiere, m-a pierdut? Nu, eu m-am pierdut. Și atât de treabă asta, dacă vreți să fac. Da, bă. Am
Abonați. Bună pentru mine. Ei, Că- pentru că a strâns doar un like și a aruncat camera pe geam. Da. Și avea o cameră de aia din anii 80, care puteai să registrezi doar un minut cu ea. Wow. Stai nevastă să tare, stai nevastă și vreau să-i sinucidă, bine că l-au prins vecinii. Bă, ei de... Bă, zici, are sindrom balenă albastră. Ce poftim? Are sindrom balenă albastră, nu ai auzit de joc cu balenă albastră? Bine, n-au auzit de aia. Da, Tu nu ai auzit. Ce poftim? Se joacă? Yes! Se joacă, cică. Mi-a zis că a fost și un ăsta, dar nu cred. Dar știu că se joacă. Yes! Știu că se joacă, care pește. Yes! Ce, mama? Ce trițe ai? Yes! Ok. Și ca să mai tragem puțin și să nu ne mai gândim la retard. Am 15 minute, aleu, trebuie să închid, pa! La revedere, pa, pa, la!